Cam frumos aici. Cineva a lucrat. Cineva a lucrat aici, e cam frumos. Este un loc de liniște, de verdeață, care te aduce în cele din urmă la câteva recompense foarte frumoase, dintre care asta este doar una. Apusenii sunt magici. Sunt oameni care spun că mulți apuseni ar fi cei mai frumoși. Să vedem. Poate mă conving azi. Acesta este unul dintre cele mai frumoase locuri pe care o să le văd vreodată. Cetățile Ponorului sunt extraordinare. Absolut extraordinare. Natura a creat aici o catedrală. De o înălțime uriașă. Ceva ce n-am mai văzut. Cum ai zis? Am zis că oricât ai filma și oricât ai încerca să aduci emoția de acolo acasă, nu au cum să înțeleg. Trebuie să vină aici, pe traseu, să se bucure de ce ai văzut și tu. Bună dimineața și bine v-am regăsit din Apuseni. Suntem în Padiș, aici am trecut de stână și sunt împreună cu gașca asta de băieți. Ia să-vi arăt. Într-o mică drumeție așa, ne-am propus ca sâmbătă asta să mergem vreo 12 ore, dacă ne mișcăm bine. Și la călătoria noastră de astăzi, drumeția de astăzi, o să și testez această cameră de la Insta360, această lună pe care o așteptam cu toții. Și sunt tare curios cum se descurcă. Pentru că n-am luat la mine încărcător, că n-am unde. Dar îi promit că ține mult bateria, are și stocare internă. Și dacă ai văzut deja, are și zoom. Și asta cred că e locul potrivit să testez așa ceva. Haideți să facem un taste test. Ce ai la pirate la micul dejun? Mămăligă cu brânză de oaie, un cârnăcior. Asta îmi oferă toată energia pentru un traseu pentru ziua de azi. Toată ziua o să merg. Doar cu energia de aici? Doar cu energie. Nu pot să explic mai bine decât piratul. Și tu? Ochiul cu slănină și brânză pica mult pentru mine. Au, Felix. Andy? Bă, și-am luat-o niște ochiuri, dar mi-mi place să mănânc asta, mai am și niște mere, niște banane Și proteinele. și proteine. Vai, nu cred. Și am luat și un pumn de paste de dimineață. Eu mi-am luat ca Andy și mai vedem noi. Micul dejun al campionilor. Deci unde mergem acum? Adi? Mergem spre Pietrele Galbene, niște puncte de belvedere care merită văzute. Perfect. Abia aștept. Dar nu ne vedem, nu cu ursul. Depinde ce manifestăm, dorință de a ne întâlni sau a nu ne întâlni. Nu par convins. Nu o să ne întâlnim. Avem aproape 5 km și am luat și un mic dejun copios. Mult prea copios, dar Simți slăninuța aia? Până acum s-a dizolvat. Cărnatul? Virșli? Cum a fost? Virșli, for the win. The best! The best, exact. hai să Mai- pornim, că avem o zi lungă. Hai, Depinde de perspectivă. la drum. X, 3X, 6X. Chestia asta nu era posibilă până acum pe o cameră pe care o țin în mână. 12X. Spectaculos. Asta este avantajul acestor două camere.
Practic, Insta360 au învățat să facă ce face deja și Apple, spre exemplu, sau alți producători de telefoane. Combină doi senzori ca să poți să pleci de la 1x și să te tot duci. Și acum, deși am doar două lentile, pot să fac și zoom prin ele până la zoomul digital, că de-aia scrie 8K din câte am văzut pe cutie. Și m-am prins care e șmecheria. Au pus senzor cât mai mare, astfel încât să se asigure că au din ce să decupeze, pentru că din 8K poți să obții zoom 4x pentru 4K, nu 2x, 4x până la Full HD, doar din senzor. Și abia după aia vine optica. Cool, nu? Și acum trebuie să vă arăt o vedere foarte frumoasă. Wow! Dă-te, mă, de aici. Cum am zis noi în Uganda, pirate? Wow! Uită-te la asta! Uită-te la asta, fii atent! Wow! N-au ăștia așa ceva în America. Ce zici? Au. De unde știi? Au. De unde știi că au americanii? Au și americani. Au, nu? Au. Nu te joci cu munții din America. Au și ei ceva frumos. Uită-te la asta. Uite-te la... Uită-te la asta. Deci ai zis vârful Bihor? Da, se vede unde e... Și cum zice la vârful Bihor? Poftim? Îi zice vârful Ilie? Curcubăta mare, dacă vrei. Cum? Curcubăta mare. Așa, sună bine. 1836. Bine. Și ce mai vede pe aici, Adi? Te rog frumos să fă onorul. Jos, unde se văd pajiștile. Stai să-ți dau microfonul, stai așa. Așa, Oh, ce fițe! stai așa. Prinde asta. Prinde asta, fii atent. Dubla 2. Suntem la Pietrele Galbenei. Jos, dacă ne uităm unde se văd pajiștile, este Poiana Florilor. De acolo, dacă mai coborâm până în vale, o să înceapă renumitele chei ale Galbenei, ale Văii Galbena. Deasupra Văii Galbena, dacă ne uităm, se vede o parte din Groapa Ruginoasă și apoi, dacă continuăm spre stânga, avem pârtiile de schi de la Arieșeni și Piatra Grăitoare, exact. Și mai în stânga, dacă vedem în plan secundar, pe următorul versant din spatele pârtiilor de schi, este vârful Bihorul, cu altitudinea de 1836 de metri, cel mai înalt din grupa munților Apuseni și din Carpații Occidentali. Bravo! 10! Acum, dintre toate numele pe care puteau să le folosească oamenii ăștia, aici am anulat ghețarul de la focul viu. Ghețarul de la focul viu. Și asta este o peșteră compusă din două încăperi, unde ar trebui să vedem un ghețar de 25.000 de metri cubi. Toată zona asta de aici este relief karstic și sunt foarte multe doline, adică găuri în pământ, sunt mii de găuri. Unele dintre ele se continuă și devin peșteri. La una din ele suntem noi acum. Este momentul ăla când te feliciți că ai luat încălțările alea corecte. Da. Ce lumină! Deci de-aia zice focul viu, că se vede lumina aia acolo, nu? Când bate de sus. Da, la un moment dat bătea chiar pe formațiunea de gheață și o lumina, zici că era un foc. Și ce vedem noi aici este un bloc, un ghețar de 25.000 de metri cub, care este acoperit cu lemne și cu frunze care ajung de sus din dolină, nu? Da, s-a surpat. Și s-a surpat. Mai de mult era închis, dar s-a surpat, s-a făcut mai mare gaura respectivă. Arată spectaculos. Ne putem ajunge acolo deasupra să vedem? Dacă ne punem mintea, o nu. să vedem un alt ghețar de deasupra. Aha. Mai sunt ghețar pe aici? Da, uite, scrie că Wow. focul viu este al treia, după Scărișoara, asta nu vedem, dar Borțile o să-l vedem. Așadar, când auziți că se vorbește despre topirea ghețarilor, există ghețari și la noi. Încă mai avem ceva ghețari care
încă rezistă. Aici m-aș fi supărat că există un gard, o portiță, dar cred că e mai bine așa, ca să-i protejăm de orice, mai ales de oameni. Dar acolo chiar este gheață. Suntem în mijlocul verii, să zicem așa. Nu? Suntem în aproape de final de iunie și ce vezi acolo este un ghețar. Foarte tare. Foarte, foarte, foarte tare. Cum mai zicem noi în călătorile astea? Uită-te la asta. Uită-te la asta. Parcul Natural Apuseni. Peștera Ghețarul, focul viu. Vrei să vii să vezi. Odată eram în canionul 7 Scări. O arșiță afară, mă topeam de căldură. Și am băut apă din râu și am urcat pe canionul 7 Scări și fix pe canion, în râu, la aproximativ 300 de metri mai sus de unde băusem apă, Era o vacă? un lup, Un lup. mort în apă. Am plâns de durere de stomac până am ajuns la mașină. Dar ți-ai imaginat-o sau chiar a fost? Chiar a fost. Deci cu vomă, cu durere de stomac. Deci aveți grijă din ce râuri beți apă. Ele sunt bune, dar nu știi cine a murit acolo. Tocmai de-aia e bine să ai măcar un filtru. Așa este. Am un Și filtru. chiar am filtru acasă. Eu l-am la mine. Vrei să facem o probă? Hai să facem o probă. Hai. Eu o să beau apă din izvor și George, care are încredere în mine, o să bea și el apă din izvor, numai că el va folosi un filtru pe care l-a achiziționat dintr-un magazin de echipament montan din București. Eu o să iau primul apă de izvor și o să beau și până diseară o să mă filmez dacă sunt în regulă sau nu. Dar de ce te sacrifici? Nu te-a pus nimeni. Este de dragul testului. De fiecare dată, ca să demonstrăm ceva, trebuie să ne sacrificăm. Încă de la început se vede că apa este rece și nu văd bolboaze în apă. Este pură. Sau ce putea, așa sper tu. Țineți-mi pumnii. Sănătate. Apă pură de izvor. Este rece, este gustoasă, e hrănitoare, mi-a setea. Puțin sec, așa, fadă, nu are gustul ăla de minerale, dar asta e foarte bine, că nu are multe minerale. Dar mi-a stâmpără setea și este rece. Acolo e bine, da. Cum a fost? Mai bun decât te aștept. Are gust de apă, lasă. N-are gust. Cred că e prima veste bună. Da, e rece, n-are gust, asta am observat și eu, n-are gust. Pentru cald. Tu mai bea un pic. Ok. Câte vor, dar aștept să vină rece. Dar la asta tu, eu tot să fac presiune, așa că Am înțeles, deci faci ceva efort. muncești un pic. Și cred că ajută și apa să fie stătătoare. Da. Dar dacă e curgătoare, poate e mai curată, da? Orice băutură ieftină e mai bună rece. E bună. Îmi place. Bun, până diseară, vedem ce probleme avem. Cheile galbene. Spectaculos. Și mi se pare că e și mai faină senzația dacă vii până aici pe jos decât pe un drum forestier.
Ce ai văzut în spate este o cărare foarte faină prin pădure, care trece prin tot felul de poienițe, este absolut super. So, este un loc de liniște, de verdeață, care te aduce în cele din urmă la câteva recompense foarte frumoase, dintre care asta este doar una. Apusenii sunt magici. Sunt oameni care spun că Munții Apuseni ar fi cei mai frumoși. Să vedem. Poate mă conving azi. Și cam așa arată porțiunea de lanțuri. O zonă absolut superbă, care fără lanțuri nu poate fi făcută. Și acum ați mă țin după pirat. Ca altfel, dar e foarte greu de filmat. Acum, cred că mi-ar mai trebui o prindere din asta, genul ăsta de cameră, pentru a folosi luna. Dar se vede foarte fain în condiții de lumină complexă și în astfel de locuri stabilizarea a scoate niște hyperlapse-uri foarte mișto. O să o folosesc probabil în alt loc. Cam frumos aici. Cineva a lucrat. Cineva a lucrat aici, e cam frumos. Hai să vă zic o chestie. Există oameni care vin pe munte pentru aventură. Alții vin să slăbească, alții caută să facă terapie, unii caută senzația de wow, alții găsesc senzația de au. Astăzi vreau să-ți arăt, până nu o pățesc, cu camera în mână, senzația de wow. Uite-te la asta. Nu la pirat, uite-te la cascadă. Cascada Galbena. Magic. Acesta este unul dintre locurile alea magice din România pe care poate ai auzit, dar poate încă nu le-ai văzut. Cât de tare! Foarte, foarte tare! Prima oară când intru într-o peșteră așa de mare. Foarte bine. Bine venit. Bine te-am găsit. Poate și pe jos. Foarte spectaculos. Este destul de fost periculos, dar am vrut să fie se poate de mult din lumini. Deci mi se vede în fața doar din lumina ecranului în momentul ăsta de la cameră. E spectaculos ce scoate camera asta. Ia uite și tu. Pe acolo am intrat noi, e o geană de lumină de afară și atât.
Cum ai zis? Am zis că oricât ai filma și oricât ai încerca să duci emoția de acolo acasă, n-au cum să înțeleagă. Trebuie să vină aici, pe traseu, să se bucure de ce ai văzut și tu. Faceți cunoștință cu Boletus și Boletus. Și dincoace... Ia uite. Ciuperca mea preferată, ăsta e Hribu. Unde am mai văzut? Ia. Încă una. Și încă una. Bă, n-aveți pungă, serios, Bă, le duc. Facem o tocană? N-am pungă, din păcate. Băi, hai că sunt multe, băi, și păcatele lăsăm. Ia, stai, arată-mi un pic. Ia uite aici. Bogăția pădurii. Hribu. Faptul Boletus. că sunt mâncate de melci e un semn că sunt comestibile. Corect. Stai, și hai să vedem pe aia mare. Cât e de... Dacă nu e sănătoasă, n-are rost să... Ia uite ce frumos ești. Mai sunt? N-avem noi recipiente câte ciuperci sunt aici. Asta e comestibil, uite ce tare e coada. Ia uite cât de mare. Da, dar nu, este bună de mâncat. Da, e bună. Intrarea în peșteră e chiar sub noi. Intrăm în peșteră și pe sub toată stânca aia mare pe care o vedem acolo, ieșim în cealaltă parte. Sau dacă nu vreți să treceți prin peșteră, se vede poteca. Nu, trecem prin peșteră. Zic de Anti și de Hai, Felix, pe dacă vedem. nu vor. Și după aia pe unde urcăm înapoi? Pe acolo? Pe se vede după stânca. Deci acolo sunt niște oameni acolo jos, fii atent. Da, da, pe acolo coborâm metru unde pe ea. Poți să aluneci. Andrei, este un traseu de cățărat la Scăriță care pornește de aici de sub noi și se termină pe țancul din mijloc, sus. L-am făcut în iarnă, Da? pe Gheața. Și noi trebuie să ajungem acolo. Nu. Pe jos să ajungem. Noi mergem în peșteră. Aveți haine la voi, că o să fie destul de frig. E frig, da. E ok. Da. Dar apa, știți cât de... Până acolo se pot merea punctele de vedere unde sunt oamenii de dincolo, vezi? Da. Deci de Acolo ajungem? Sau... Nu ajungem. Dacă mai mergem pe aici, o să ajungem acolo să vedem din alte unghiuri ce se vede de aici. Deci, Dacă vreți să mai mergem până acolo. nu zi, dacă crezi că e ok traseul, mă bag. E ok. E o coborâre serioasă unde sunt lanțuri de siguranță, dar nu, deci nu ești cum a fost la... Opa, scuze. Stai niște. Și mai devreme eram acolo sus. Și acum suntem pe fundul prăpăstiei. Cetățile Ponorului. Cam frumos. Nu e niciun urs, am căutat. Arată ca o catedrală. Nu e o catedrală. Este, nu? A naturii. Apa care curge pe aici este în izbucul galben. Dispare în poiana Ponorului. Făcut așa niște teste cu ceva substanță colorată și au urmărit unde curge. E spectaculos. Super. Este foarte, foarte spectaculos. Deci are înălțimea unei catedrale chestia aia. Chiar are. Și apa asta izvorăște de aici din peșteră? Din izvorul ursului, așa se numește locul de unde iese apa. Asta e un alt izbuc, unde iese apa tot așa din stâncă. Deci în stângă, că de acolo de unde venim noi, mamă, cum arată, zici că venim, am coborât în infern aici. S-a aburit, cred că, camera. Acesta este unul dintre cele mai frumoase locuri pe care o să le văd vreodată. Cetățile Ponorului sunt extraordinare. Absolut extraordinare. Natura a creat aici o catedrală. De o înălțime uriașă. Ceva ce n-am mai văzut. Foarte rar.
În zona asta, aici sunt unele de cele mai multe peșteri din Europa. Sunt în continuare foarte multe care încă nu au fost încă explorate. Dar măcar astea pe care le știm și le putem trece la picior, chiar și cei fără foarte multă experiență, cred că ar trebui să le vedem mai des. Pirate, Andrei, am înfrânt 28.000 de pași, 21 de kilometri, 9 ore și 10 ore și 10. 10 ore și 10. Suntem vii, suntem veseli. Am făcut antrenament. Nu ne-a costat nimic. 4.000 de calorii, 4.000 și ceva. Și ce mi-a dat seama în timp ce stăteam noi acolo la ciorbă? Că nu mă gândesc la nimic. Cum e să stai să nu te gândești? Nu e rar asta, nu? Bă, era o melodie. Cred că trebuie să o găsesc. Era o melodie. Cum poți să stai fără să te gândești? Bă, să știi că e mișto să stai să nu te gândești. Așa că vă încurajez să vă stați să nu vă gândiți cu Andrei, dacă îl prindeți. Intrați pe site-ul Oxygen. Aveți acolo ture cu piratul. Dar și, nu numai, că mai sunt și alți colegi pe acolo care mai fac ture. Ieșiți din casă. Mergem la cabana acum să sărbătorim. Da, deci nu încheiem aici materialul, nu ne luăm la revedere. O să ne întâlnim acolo împreună cu, nu doar cu Andrei sau cu Felix. Vom întâlni și cu Andy și cu Adi, care s-au dus, ce credeți, să ia cefuță, micușori, Vin alb. vin alb. Să sărbătorim. Exact, trebuie să sărbătorim. Exact așa cum v-am promis. Acesta este domnul Andy, șeful la grătar. Bună ziua! Șeful la grătar, iată, la ce se lucrează. Vă rog să prezentați. Se lucrează la niște mici de la Selgros și la niște cartofi de ăștia dulci, sănătoși, cu multă proteină, cu de toate. Și la pâinea asta nenorocită. Pâinea de care mă ocup eu, na. Ești invidios. Ia vezi ce se lucrează acolo. Ce se lucrează acolo? Ce se lucrează acolo? Eu, Vreau, Ia- vreau ia, și eu să bine. pun, asta a mea, asta este a mea. Are șoric, are cărniță, are slană, o pun aici. Eu am grijă de ea, e a mea. De azi înainte. Auzi, asta ce e aici? Asta este de curăța grătară. Nu, asta. da, cum vin șaurii la sfârșit, așa, pe comentează la sfârșit. Deci după cum vă dați seama, toată treaba funcționează foarte bine. Suntem în regulă aici. Am primit și asistență din partea gazdelor noastre de aici, de la Maison Vert. Cum se numește localitatea asta frumoasă? Pietroasa. La Pietroasa, suntem la Pietroasa. Nu am văzut multe pietre, dar nu știu de la ce vine numele, dar cred că nimeni nu știe. Dar important e că avem grătar, avem bucătar și cartofii nu sunt arși. Totul va fi bine. Unde este farfuria ta? Uite, poți să-mi pui aici. Farfuria ta, Ce e asta? Asta e sănătate curată, nu? E asta este sănătate curată, sub formă de... sub formă de cartof dulce, făcut la grătar. Ia uita ce lux. frumos. Ce frumoase, Perfect. de pește, negrela de Perfect. Lori, acum poți să te uiți în altă parte că urmează altceva lângă cartoful ăsta. Acum pune micu. Micu, nu e bună fără ceapă. așa. Roșii sau castraveți. Și ce mai avem aici? Mai dăm o ceafă. Bă, trebuie să avem o ceafă, Dă-mi o ceafă. o ceafă de comunist. Așa, și la ce am lucrat eu, cu ce m-am ocupat, ia uitați ce avem noi aici, țineți-vă bine, pită prăjită dată cu untură. Nu știu dacă se vede bine, dar are untură pe ea și așa arată untura. Untură picurată. Untură picurată, am picurat, ia uite-o. O să filmăm imediat untura. Azi am învățat o prostie. Să nu vă luați sculă din asta. Puneți acum, na, dacă v-ați apucat, dar numai una. Deci dacă vă luați sculă de genul ăsta, să vedeți ce se întâmplă. Deci asta se încinge la aragaz, se pune slănina, se pune capacul, după aia... Se întâmplă asta. Nu, chestia asta ar trebui să fie ilegală. Pune pită prăjită, frumos. Bomba. Chestia asta, să nu se uite niciun doctor din lumea întreagă. La mare, da. Așa ceva nu ar trebui să fie ilegal. Dar la Pietroasa, nu doar că este legal, este și încurajat. Bravo, mă. Alelei, vai de viețile mele. Andy, mulțumim, fain, lista e foarte bună. Mulțumesc. Îmi cer scuze tuturor celor care trebuie să sufere privind aceste imagini foarte dificile. Noi am ars 4.000 de calorii astăzi, peste 20 de kilometri, 28.000 de pași pe aici prin munte, așa că avem toate scuzele din lume, avem motiv
Ne trebuie motiv, nu ne trebuie niciun motiv. Așa că încheiem aici această aventură. Bă, mamă, dacă știam de asta așa bun, nu mai puteam. Asta e problema. Că descoperi clisa. Cu aceste cuvinte glorioase din gura bucătarului nostru șef, vă salut de aici din curtea Maison. Cum? Nu pe Andy l-ai filmat, dar bucătar șef. Bă, da. Vă las cu imaginile acestea, da? Deci încercați să luați imaginile astea și vă las totuși cu un cadru cu Andrei venind exact cu ce trebuie pentru a continua această activitate. Dați un like, un share și un subscribe. Și până data viitoare, să aveți prieteni din ăștia care vă fac viața Iertați-mă! Pirate, te iubim. completă. Iau, frate, să nu mai mult bagă, uite, sau ceva de acolo. Uai, Ce mai găsit în magă?